bocajul ăia, dați-mă. Găsesc să bagă aia mâini la muncă semnul de la Nike pe palmele. Tu n-ai dat. Vreau să zici că da până, că mâine se plim pe jos. Ăsta a fost Bogdan. Ia uite ce fugi, bă, da-l vorba, pula, dă-l. Ia uite ce nisip mi-a băgat în buzunar. Mamă! Ține-te! Nu așa, dar nu așa. Bă, pune mâinii la ori, băga așa, băga... Băi, stai, bă! Măcar stânga sau dreapta, bă. Da, aveam cutul, da. Era murdare aici. Bă, să nu dați la coastă. Nu, mă, tu ieri bagă-te acolo. Bă, nu te mai încoaște până, n-ai voie de tu. Bă, lasă-mă Hai, bă, pula de mea te de dracu. burtă. Eu am văzut că am dat. Nu mă mai frica pe ea. Muta! Dudule, treci. La mea, mă, mă gândit, mă doar pe burtă aici. Nu e foame, dar lasă-mă. Tu și la obiect. Radu. Tot la obiect, a fost și asta. La obiect. Nu, ca unul trebuie să gândați și La obiect. Bă, dar frică vine. Ia zi-nea, dă că dau eu. Trecătați ăștia mari au fost acum. Stai tu, dar eu nu vreau să zic de tine. Lasă, hai. Hai, las. Putu-mă, papul cum până Dudule, treci. Păi ce bun, că n-am dat eu. Stai aici. Ba, dar mai, bă, Dudule, pune-te. Bă, bă, ce pula mea, că n-a fost a meu. Băi, De cine a dat? Nu contează. N-am dat eu. Stai, un părtărică. Stai. hai, mă aștept și dau. Hai că vii și acum. Mersi. Dudu. Nu. Mersi pentru geacă. Da. Dudu. Nu. Bogdane. Robert, mă, Robert. Nu că s-a încurcat, s-a încurcat. Stai, mă, că merge. Nu, trebuie să ieși și merge. Să fie normal. Nu că a intrat și ieși. Uite ce frică e cum să uite. Bă, pune aici mâna, să nu te pe umăr. Îți dau și la ochi dacă nu bagi ochi. Nu te mai uita, că n-ai voie. Pardon. Aplaude! Ne-a fost fermos. Hai, mă, să mergi. M-a văzut al dracu. Și tu ia uite cum îi dai. Nu. Ăsta ți-a dat drept, aia te-a făcut. Nu că l-am văzut când m-am întors. Când m-am Băi, întors. Radule, ții mâna și ne bagi aici și stăm aici dacă faci. Ține și mai așa. Păi femeia ta mă nebună. Ține-te gata. Asta e tot. Ține-te! Bă, doare mâna 2 ore. Ăsta, da. Bă, dați-mă, vre. Acum ataca domnișoara. Acum tu ai dat. Bă, nu mai dați buca femeii. E o mână rudă. Eu cât. Ce mână. Băi, da, da.
Mi-a văzut mâine. Am simțit, mai lungă. Mâine lungă. Trebuie spate la să-i Hai, față. Dați-mă fața ce. Alin. Ăla face așa, nu. Cine a dat așa ușor? Cine mă iubește? Dudule, Eu mă te iubesc, Dar nimeni nu te iubește. Hai că cum a dat? Dă-i acum. Bă, Eu te iubesc, te doresc. gata. Hai că te-am nimerit. Că Dudu, mai e frică să-i pe canapeu. Oh, Eu te ăsta e Robert, el dă pe tot spatele. Hai că mergi. Păi o joci pe asta și pleci. Da, mergi. Da. Bă, stai rog. Bă, nu te mai uita! Țin de el. S-a uitat, ui, frot. Ia-l cum face. Bă, nu te mai uita. Nu te împula și... Bă, stai dracu așa! Bă, dar nu stai de așa. Bă, bagi capul la aici. Așa, mă. Bă, bagi capul, băi, nu te uita, băi, jegosule. Ține mâna aici, că după aia dacă îți dă tare, zici că te doare. Da, mă, hai, mă.